Liderii coaliției de guvernare, Marcel Ciolacu și Nicolae Ciuc, anunță că vor renunța la reducerea plafonului pentru plățile cash după o analiză în care au analizat propunerea ANAF adoptată deja și care ar fi trebuit să intre în vigoare pe 11 noiembrie. Excepțiile vor fi plafonul de casă de 50.000 de lei și avansul spre decontare de 1.000 de lei pe zi. Eu văd această măsură ca pe o măsură temporară, pentru că altfel mi se pare normal ca drepturile și libertățile mele ca și cetățean să fie respectate de către guvern. Dar înțeleg pe o perioadă temporară să luăm astfel de măsuri pentru a încasa mai mulți bani la buget. Nu se pune problema în România de eliminare a cash-ului, de eliminarea numerarului, de interzicerea plăților cu numerar. Nu, sub nicio formă, nu se va ajunge niciodată la așa ceva sau cel puțin atâta vreme cât, nu știu, această coaliție va conduce. Gabriel Zete admite că această lege a plafonării încă necesită anumite ajustări și oferă asigurări că nu se ia în calcul eliminarea numerarului. Eu personal, de exemplu, nu sunt un susținător a acestei măsuri. La nivel personal vorbesc, dar înțeleg utilitatea ei. Înțeleg că acolo se poate face evaziune fiscală când ai numerar și cash la tine pentru a nu fi urmăriți, urmări circuitul banilor. Sunt persoane care își încasează salariul cash. Foarte bine și va continua această practică în România. Dreptul fiecarei persoane să-și încaseze cash salariul pe care îl are. Trebuie să și poată să-l cheltuiască într-o singură formă, odată, pe un singur bon fiscal, atâta vreme cât e o persoană cinstită. La puțin timp după aceste declarații, Marcel Ciolacu a precizat pe Facebook că toate limitele actuale vor fi menținute, dar cu două excepții. Plafonul de casă va fi de 50.000 de lei, iar avansul spre decontare 1.000 de lei pe zi. Discutăm despre acest subiect cu analistul economic Constantin Rudnitsky. Bună seara, domnule Rudnitsky. Bună seara. Cum vedeți modul în care au întors-o autoritățile pe acest subiect? Da, în primul rând trebuie să discutăm un pic despre această revenire. În esență, niciodată nu e rău să revii asupra unui lucru dacă vezi că realitatea este contrară sau este altfel decât cum ai gândit-o tu. Dar în acest caz aș spune că era mult mai bine. Și nu numai în acest caz, dar e mult mai bine să te gândești de două ori înainte de a lua o decizie. Este evident că guvernul nu a avut această gândire, nu a avut nici intenția pe care ar fi putut să le aibă vis-a-vis de această temă. Și sigur că acum e ușor ridicol ca după ce ai promovat această lege, această legislație să revii. Dar, în fine, ideal ar fi ca lucrurile să meargă în felul acesta în care vorbim, adică să fie o analiză mai competentă și mai completă. Dar trăim vremurile pe care le trăim. Cum rămâne cu evaziunea fiscală? Aici e o discuție, pentru că măcar în aceste zile, în toată dezbaterea publică, am auzit multe opinii vis-a-vis de evaziunea fiscală, dacă se poate combate în felul acesta sau nu. Și care e concluzia dumneavoastră? Am auzit și argumente pro și contra. Eu aș spune că e o parte doar a combaterii evaziunii, inclusiv prin aceste metode. Adică eu, de exemplu, sunt fan al plăților online, aș fi acceptat chiar și această idee de coborâre atât de jos a acestui plafon. Nu cred 100% că ar fi avut rezultate spectaculoase vis-a-vis de evaziune, dar putem să încercăm și lucrul acesta. Dar ar fi încurcat comunitățile mici? Aici este problema, exact. Deci problema care s-a pus la modul real era aceea că era foarte posibil ca o parte dintre antreprenori, dintre mici antreprenori, în special din zona rurală, să fie avut dificultăți în a aplica aceste reguli, dincolo de evaziune. Adică, pur și simplu, încercând sau respectând regula, ar fi fost complicat să se mute cu banii, cu cash-ul la bancă. N-aveau infrastructură, de exemplu, băncile nu au infrastructură suficientă pentru a reuși să respecte aceste reguli, în special în zona rurală. Deci cred că aici a fost, de fapt, problema, dincolo de suspiciunea legată, sigur, de
invaziune sau nu și așa mai departe, ceea ce, ce spuneam. Dar a fost un pic, adică nu un pic, a fost totuși ruptă de, de realitate. Și mai e ceva, încă românii, din păcate, unii dintre ei, nu toți, sau din păcate, mă rog, au dreptul lor, sunt atașați de cash. Uitați-vă la bancomate, unii scot tot salariul, care poate că nu e foarte mare, hai să zicem, până în salariul mediu, scot pe tot din, din bancomat, din automat. Și chiar dacă nu îl scot, au acest sentiment de proprietate, sunt banii mei, fac ce vreau cu ei. Îl au, da, și nu putem să-i acuzăm de acest lucru, până la urmă fiecare poate gândi cum dorește. Da, cât privește acest mesaj un exemplu. Pentru evaziuniști? Da, dați-mi doar un exemplu scurt. Da, văd haideți. Mulți tineri care își plătesc din telefon își fac plățile. În tramvai, în, în supermarket și așa mai departe. Deci da. Avem, suntem în această stație. Vă rog. Apropo de acest mesaj pe care Marcel Ciolacu l-a avut pentru evazioniști, voi veni peste voi și face apel aici la cei care sunt în vămi, cei care sunt în birourile instituțiilor statului, vă voi scoate de peste tot. Cum să catalogăm această afirmație? Ce urmează? Acesta e un mesaj interesant, sigur că atrage atenție, e un mesaj puternic, e un mesaj de tip Corrado Catani, vă aduceți aminte, acel procuror italian care lupta cu mafia, cu evaziunea și așa mai departe, dar... Așa cum a procedat guvernul, sunt semne că ar vrea să umble la instituțiile statului? Nu, nici de cum, aici e problema, că realitatea și aici este diferită, în sensul că deocamdată nu vedem niciun semn în care guvernul ar dori să nu mai să lupte cu evaziunea, măcar să restructureze ceva din ceea ce se întâmplă în aparatul public. Iar în materie de evaziune, nu înțeleg de ce caută în birourile din vămi pe evazioniști sau pe... Nu vreau să spun acum. Sau îi caută prin birourile de pe ministere. Nu știu dacă acolo e evaziunea sau vor fi complici la evaziune. Mă rog... E interesant, dar trebuie să vedem acest lucru dincolo de mesajul politic puternic de care vorbeam. Trebuie să vedem dacă se și întâmplă ceva. Aici totdeauna avem mari dubii. Vă mulțumesc foarte mult. Schimbăm